Jean de la Fontaine, Arendașul, câinele și vulpea. A fi vecin cu lupul și vulpea e o sândă. Eu nu mi-aș face frate în preajma lor să lași. Cu mătra noastră vulpe flămândă sta la pândă cu zâmbre de pismaș să dea o lovitură la noul arendaș. Dar nu părea să aibă nădejde de izbândă. Și foamea pe de-o parte și pe de-alta riscurile își cumpăneau în cugetul ei discurile. Eu fierb în oală seacă și dau mereu târcoale, punând la cale zeci și zeci de planuri, iar țopârlanul ăsta se ține de chiolhanuri și zi de zi se umflă nestingherit în foale. Găinile claponii și schimbă în parale și eu, cu toate darurile firii, alerg răbdând din deal și până în vale și sunt de-a dreptul în culmea fericirii când prind, doar Domnul știe cum, vreun cocoș bătrân, hoinar pe drum. De ce trecuțul Joe mă dă de așa rușine, lăsându-mă ca vulpe în toate să dau chix? Jur pe Olim și jur pe Styx, când s-o mai auzi vorbind de mine. Tot chipzuind în capul său viclean, urzelile-i cumplite de măcel, ales o noapte neagră când toți dormeau buștean, stăpânul și rândașul Azorel, găinile, claponii, puii, toți, iar arendașul pare mi se uitase ușile deschise și drumul fiind slobot pentru hoți, s-a strecurat tiptil și reata și-a pustiit poiata. Abia în zori ai casei vin și văd acel îngrozitor prăpăd, chiar soarele, în fața omorului sălbatic, era să se întoarcă în conacul lui acvatic. Ai doma pe vremuri și marele Apollo, înfuriat de groaznicele fapte, de atride săvârșite pe acolo, a nimicit o știrea grecească într-o noapte. Tot astfel și Ajax mai săvârșise, nerăbdător, viața dușmanilor s-o curme, un crunt măcel, dând buzna niște turme, crezând că sunt oștenii lui Ulise. Iar vulpea, și mai crudă decât Ajax funestul, a luat ceva din pradă, lăsând în sânge restul. Când a văzut stăpânul în curte Zalhanaua, ai fi jurat că a dat în el damblaua, învinuia dulăul, rândașii în gura mare, că-i ține de pomană în curte pe mâncare. Ce câine este ăsta? Potaie de la târlă, un trântor, un nemernic, bun doar de dat pe gârlă. Să nu-mi dea el de veste de crâncenul măcel? Eu nu aveam de sigur nimic din treaba asta. Tu, care tragi foloase, părea să spună el, de nu uitai portița, înlăturai nepasta. Vorbea cu chipzuința Zorel, dar vorbele înțelepte în gura unei javre par palavre. Stăpânul le găsise că-s fără niciun rost și vai de pielea câinelui a fost. Nu te lăsa ca tată în nădejdea nimănui, dă-ți raita prin o gradă și nu uita să încui și culcă-te la urmă și întâiul să te scoli. Problemele de seamă nu le rezolvi prin soli.